Suntem și noi aici la unde eram. cascat la Valea Horoapelor. Da, și acum am ajuns la a doua scară. După cum vedeți, E foarte greu să urcăm așa. Vrem să vă arătăm și vouă cum e. Hai să facem un șarpe. Cum e pe adrenalină. Deci, noi suntem aici, e destul de greu. Dar cu atenție. trage-te bine. Bravo. Trebuie să Dă-te mai în spate, un pic mai în spate. fim foarte, foarte atenți. Mai sunt participanții la trafic. Ana, Cristina Și noi, și Matei. noi patru vom Împreună suntem niște zmei.